salutare lume, eu sunt Leonardo Gamer și astăzi ne jucăm un joc nou, Hide and Seek, și așa îl știți toți, sigur, e pitulata, v-ați ascunselea, așa. Aici sunt și cu Luiza, apăsați pe multiplayer dacă vreți să vă jucați cu prietenul tău, aici îmi scriu numele meu, F-A-B-I-A-N, te joinești tu, Luiza, la mine? Și aici tot Fabian. F-A-B-I-A-N. Așa. Tu, Luiza, tu scrii la Enter Room Name Fabian. Da, perfect. Și sus Luiza. Da. Și acum încă nu apeși pe Join Friend Room. Da. Stai, ce întâmplă acum? Așa, ok. Good. Nu merge. Stai. Punem o scurtă pauză până suntem în match. Așa, suntem în match. Acum intrăm. 3, 2, eu sunt ăla care se ascunde. Din Mai a fost odată când am încercat să jucăm jocul. Ești în albastru? Ha? Ești în albastru îmbrăcat. Nu, În ce culoare? roșu. M-am ascuns așa bine. Nu o să mă găsești. Așa, stai să mă ascund și eu ca să nu vadă unde sunt. Și așa, bună ascunzătoarea. Trebuie să am grijă să nu mă găsească. Și trebuie să am grijă să mă găsească. Așa. Îmi vine somn imediat. Imediat îmi vine somn. Îți dau un timp, sunt la casă, sunt ascuns lângă o casă. Te poți uita după pe YouTube unde am fost. Te poți uita după pe YouTube unde am fost. Și așa, ai trecut deja pe lângă mine. Și m-am băgat într-un gard care are o gaură și mă poți vedea. Sunt tot în locul ăla pe unde m-ai găsit tu. Pe acolo sunt. Unde m-ai găsit tu prima oară. Nu sunt în mijloc. Sunt pe rând. Sunt pe rândul măpii. Păi nu o vezi, dar poți să o vezi de pe stradă. Sunt în rândul măpii. Seeker înseamnă ăla care caută. Ha? Eu nu știu. Mă plimb pe stradă. Eu sunt pe stradă. Nu, acum. Vezi? Nu știu unde ești. Stai că încerc să te găsesc.
O. Ești rău și îmbrăcat, da. Uite. Fug de tine. Alelele. Dă bani, dă bani. Lasă-mă. Dar lasă-mă să te prind. Ai voie. Și așa nu o să mă mai găsești. You're near for friend. Unde? Ce înseamnă? Ești aproape de mine. Ai trecut pe lângă mine. Iarăși. Unde? Nu mă lăsa să te prind atunci. Ce? Nu mă lăsa să te prind atunci. Și mai bine e Minecraft. Să ne... Mamă, uite. Minute. Știu. Unde ești? De la asta, de lângă casă. Hai să caut umbrela. Du-te pe mijloc. Du-te acolo unde ai fost prima dată, unde m-ai găsit. Acum. Ești acolo? Nu te văd. La grătar, la umbrela aia, la grătar. Tu ești acolo. I-am zis acolo la tirul ăla. Hai că ești aproape de mine. Știu că sunt aproape de tine. Păi și știu unde ești. Mai prins. Că te lăsai. Hai, acum tu faci... Mă reclamă. Și mie. Pune X. Acum pe meniu. Acum tu faci lumea. Multiplayer. Luiza e numele F-A-B-I-A-N. Și cum se scrie Luiza? L-U-I-Z. A. Așa. Gata. Acum intru. Gata, hai. Join. Acum intru. Gata. Apasă play. Eu sunt ăla care caută. O să te găsesc eu. Ba da. Mă pun la perete. Număr. 1, 2, 3, 4. Ești gata? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Și ne gata la locul ta. Mă uit la fiecare bucățel. Gata. Păi știu că ești gata. Păi numărai pe la 20. Mă băg. Ce înseamnă getting closer? I don't know. Să-mi zici dacă am trecut pe lângă tine. În ce ești brăcat? În albastru. Albastru? Ok. Da, sunt într-un colț, dacă vrei să știi. Bine. Într-un colț. Am trecut pe lângă tine? Nu. Adică stai că nici nu văd. Că sunt băgat în colț. Nu te văd, nu pot să zic. Că nu te văd de copaci. Gură spartă ce sunt eu. Mă ascund altundeva, dar tot într-un colț. Hai, gata. Te văzui! Gata, vin după tine. După tine vin. Nu mai stau. Servus!
Ce faci? Te văd. Dar cum vin după tine? Să vezi cum te sperii și o să cazi jos. Nu să vă minute. Mai avem. Așa. Zi serios, în ce ești îmbrăcată? În albastru. Bine, roșu. Știam eu. Cu alb. Mamă, unde te-ai ascuns? Dă-mi un indiciu. Ba da. Unde duci? Păi nu zisăși. Nu mă întrebași de indiciu. Nu mă întrebași de indiciu. Ia, Nu hai. voi să spun. Ai voie. Ba da. Eu mă plimbai pe stradă și te lăsai să mă găsești și eu pe tine ce? Mă plimbai pe stradă să te găsesc. Ha? Să stinsă telefonul. Dar toți sunt pe server. Nu ți se stință. Mi se stinsă de lumină, nu că mi se stinsă de tot. Păi da, și asta da. Hai, dăm un... Sunt într-un colț al casei, lângă ăla de autobuz. Autobuz? Ce autobuz? Un autobuz. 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 Nu autobuz, stație de aia portocalie. Vezi că sunt în albastru îmbrăcat. Eu mă văd în roșu. Ce faci? Fugi de mine. Stai un pic. Uite, hai Cât să mai aproape vin la tine. Uite, stai să-ți arăt ceva, că la mine se vede în roșu, nu se vede în albastru. Păi știu că și tu m-ai văzut în albastru, așa-i? Da. Și eram roșu. Adică după tine vin. Uite că sunt aproape de tine. Yeah! Cam asta a fost cu episodul ăsta. Dacă a plăcut și mai vreți episoade de astea de genul, dați butonul de like și abonați-vă. Pa, pa! Pa, pa!